Cel mai tare motor cu cel mai tare sistem audio. Da, nu. Ce să rog. Ce mă trebuie? Să spargi camera, vezi? O să mă bat. Bă, să nu dai muzica tare. Doar la cornei și un gure să poate tu facă ce. Zboară în ăsta. Nou baterii, băieții. Baterie, s-a dus bateria, băi, zice la baterie, s-a dus bateria. S-a dus. Bine, băieți, uitați, doar la Unguren se poate să bagă așa. Priviți culpatul. Vinteanu de la Ungureni, care învață la Toma Nicolae Ciocolescu Plăiești. Tu mai prost, domnul ăsta. Unde mă gândești în ăsta, nu, stai așa. Să vadă și năditura, frate. Unde mă gândești, mă gândești. Ulu, pătrate! Hai să te luăm așa, frate. Nu mă stai așa, ia dă-mi profil, mă, băi. Nu te-i băga eu pe tine pe YouTube. Dă-mă dă-mi profil. Foarte bine, foarte bine. De seară facem un show mare, ne învățăm, ne dăm peste cap. Ziua trecută. Nu rupem benzi alea pe acolo, să vezi și... 1400 de mii. Doar 14. Gata, boss. Salvează, boss. Gata. Hai să vedem cu ce te-am pe YouTube. Și eu tot pe YouTube, și eu pe YouTube. Gata, tu. Și Grasul tot pe YouTube. Hai că mă... Gata, hai să-l iau pe Auca. Nu mai mă de dracu de aici. Haideți, Piani, oprește-o, frate. Da, ce dai. Cel mai al dracu.